Bună, eu sunt Gabriela și dacă ai dat click pe acest video, înseamnă că vrei să știi cum se desenează o mandala. Ce bine! Mi se pare o idee excelentă! Și îți mulțumesc că ai ales conținutul acestui canal pentru asta. Ți-am pregătit un video foarte complet cu tehnici, trucuri și puțină teorie. O să afli tot despre cum să desenezi mandale impresionante. Cuvântul mandala se poate traduce ca și cerc, roată sau centru. O mandala este o reprezentare simbolică a microcosmosului și a macrocosmosului și reprezintă unitate, armonie și infinitul universului. În plus, s-a demonstrat științific că a desena sau a colora mandale este un proces foarte benefic, un proces meditativ. Asta înseamnă că oferă claritate mentală, sporește calmul, atenția, concentrarea, serenitatea, creativitatea și poate reduce chiar și stresul. Rezultă a fi o incredibilă terapie artistică, așa că dacă te simți foarte stresat și nu știi cum să scapi de toată această tensiune, îți propun această tehnică. Hai să vedem cum se face! Pentru a desena o mandala, trebuie să știm că este o structură circulară ce se construiește în jurul unui punct, în inele, și se folosesc în mod repetat, de jur împrejur, anumite elemente pentru a o decora. Fiecare inel are un element protagonist. Pot fi cercuri, petale sau alte figuri. Cele mai comune sunt petalele. Poți să le copiezi și tu ca să nu rămâi fără inspirație atunci când o să construiești mandala ta. În continuare avem detaliile. Ele sunt deliciul acestui tip de desen. Mereu va impresiona o mandala cu foarte multe detalii. Pot fi linii, cerculețe, punctulețe, petale mai mici, forme geometrice, linii frânte, linii curbe, spirale sau alte combinații. Ideea este să te joci cu toate aceste elemente. Îți poți alege câteva, le poți combina între ele și le tot repeți în desenul tău. Îți arăt câteva exemple și îți recomand să faci acest tip de exerciții înainte de a începe desenul. Acum hai să vedem cum ar arăta procesul construcției unei mandala. Pe parcurs o să-ți împărtășesc câteva trucuri și o să-ți dai seama cât este de ușor. Sigur o să vrei să încerci chiar acum. Ai putea să faci asta. Pune videoul pe pauză. Ia o foaie de hârtie și un pix și desenează cu mine. Gata? Te felicit dacă ai acceptat provocarea. Bun, începem prin a trasa niște cercuri concentrice. Eu să mă folosesc de un compas. Centrul lor este punctul în jurul căruia o să construim mandala. Pentru a obține o mandala simetrică, o să împărțim cercul în mai multe secțiuni egale. În felul acesta. Nu uita, totul se întâmplă în jurul punctului central. Îți recomand să faci 16 secțiuni. Eu am făcut 8 și aș fi avut nevoie de mai multe. Acum începem să adăugăm din elemente ghidându-ne de structura pe care am obținut-o. Umplem fiecare inel de jur împrejur cu tipul de petală pe care l-am ales. Poți oricând să mai adaugi cercuri sau să anulezi din cele pe care deja le ai. Un alt truc este acela de a întoarce foaia atunci când trasezi. În felul acesta, mâna ta nu va suferi, iar procesul va fi unul mai fluid. Aproape am obținut desenul unei mandala. Acum este momentul să o decorăm cu ce detalii dorim. Alt truc pentru un bun rezultat este să conturezi cercurile principale cu o linie mai groasă. Asta o să ofere volum desenului tău. Aplică ce detalii vrei, doar nu uita că trebuie să o faci în mod repetat de jur împrejur, păstrând linia inelului. Eu o să lucrez de moment doar o parte din mandala. O să vezi puțin mai târziu de ce. Rezultatul final impresionează, așa-i? Și ai construit-o tu cu mânuța ta. Te felicit! Cealaltă jumătate am decis să o colorez, dar am aplicat aproximativ aceleași detalii. Te invit să scrii în comentarii ție care îți place mai mult, cea în alb și negru sau cea în culori. Și te rog, povestește-mi dacă ai încercat să desenezi și cum ți-a ieșit. Sunt foarte curioasă! Tare să-ți văd creațiile, așa că dacă ai început să desenezi mandale pornind de la acest video, te-a ajutat, te-a inspirat și vrei să le publici, te rog, fă-o cu hashtagul Spațiu Creativ, în felul acesta le pot vedea și eu, îți pot comenta și îți pot arăta aprecierea și mulțumirea mea pentru că te-ai lăsat inspirat de conținutul acestui canal.
îți doresc o săptămână de vară frumoasă și distractivă. Știu că mulți dintre voi sunteți în vacanță, dar nu este nicio problemă. Acest video va rămâne pe YouTube, îl poți vedea și revedea oricând dorești. Iar atunci când o vei face, te rog, lasă-mă să știu, poți da un like, te poți abona sau îl poți distribui. Ne vedem curând!